găsit, doamnelor și domnilor, la ediția de astăzi a emisiunii Agenda Locală în orașul Tismana, Festivalul Castanului, a doua ediție. Anul trecut, Primăria orașului Tismana, dar și Agenția pentru Protecția Mediului au implementat acest proiect, Festivalul Castanului, dar și un proiect care să salveze castanii. Vorbim de o boală necruțătoare care a uscat o mare parte din castanii din zonă, cancerul de scoarță, însă, datorită acestui proiect implementat de managerul Elisabeta Juveloiu, aceștia pot fi salvați. Deja s-a făcut un prim tratament și localnicii din zonă sunt foarte încântați. Prima zi, Festivalul Castanului la Tismana, la ora 16 este organizat și un workshop după spectacolul de muzică populară, dar și alocuțiunile autorităților locale și județene. Însă, mai bine vă lăsăm să urmăriți imaginile. Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc pentru faptul că sunteți prezenți la cea de-a doua ediție a Festivalului Castanului, un festival care se dorește să atragă atenția asupra unui element de identitate al Tismanei, și anume castanul, care ne este alături de sute de ani pe plaierurile noastre, un arbore care în ultimii 20 de ani a suferit cumplit și pentru care se luptă prin intermediul unui proiect european Agenția Județeană de Mediu ca beneficiar coordonator al unui proiect de 1.800.000 de euro cu parteneri valoroși Institutul de Cercetări și Amenajări Silvice, administrația situlului nordul Gorjului de Vest, de asemenea specialiști în domeniu care, vă asigur, avem și primele rezultate pozitive, vor salva castanul și generațiile următoare se vor bucura în continuare de el. Mă bucur foarte mult că la această ediție sunt prezenți mulți elevi, copii, tineri, pentru că sensul acțiunilor noastre este o dezvoltare durabilă a localității, în strânsă legătură cu protejarea mediului, în strânsă legătură cu educația pentru mediu, și toate aceste elemente nu se pot face decât prin intermediul dumneavoastră a viitoarei generații. Vreau să mulțumesc autorităților județene, încă o dată sufletului proiectului și inima proiectului, doamna Juveloiu, alături de mine, pentru toate activitățile pe care le întreprinde și pe care le va întreprinde în viitor, astfel încât acest simbol al Tismanei să rămână peste veacuri. Dați-mi voie să ofer microfonul doamnei Elisabeta Juveloiu. Mulțumesc frumos, domnule primar! Este o zi încărcată de multă emoție, stimați invitați! Cu mare drag am cutreierat pădurile localității Tismana și am constatat cu jale cum castanii ne căutau din privire și își cântau durerea în mod surd că și nu puteau să vorbească. Iată motivul pentru care, cu ani buni în urmă, Agenția pentru Protecția Mediului, cu eforturi foarte mari, a purces la scrierea unui proiect pentru a lăsa tismănarilor ceea ce este un simbol al lor de pe timpul încă al lui Nicodim, care s-a străduit să-l aducă de la muntele Athos castanul. Când spui Tismana, spui un lucru frumos, spui natură și tradiție, spui păstrăvi, spui oameni gospodari, dar nu în ultimul rând castan. Împreună cu parteneri valoroși prezentați de domnul primar, împreună cu dumneavoastră care ne-ați acceptat și bunele și relele noastre, străduința și cutreieratul pădurilor de către noi au făcut ca acum, la 2 ani de la implementarea acestui proiect, să venim cu fruntea sus în fața dumneavoastră, să ne deschidem sufletul către proprietari care au plâns de durere la pierderea acestor exemplare rare de castan și care vor fi alături de noi și în următorii ani, cu promisiunea că vom planta cot la cot ceea ce acea ciupercă nemiloasă, Cryphonectrica parasitica adusă din Asia, a încercat să ne ia ceva ce am avut de la bunul Dumnezeu. Cuvintele de multe ori sunt de prisos. Vă spun din suflet, nimic nu se face dacă nu ne-am fi dăruit cu dragoste în totalitate dumneavoastră și realizării obiectivelor proiectului.
Fiți-ne alături în continuare la plantare și la următorii ani de monitorizare al proiectului. Vom fi împreună încă 3 ani și după aceea la monitorizarea ulterioară. Ne vom întâlni și la anul, la ediția a 3-a Festival Castan. Este o continuare a evenimentului de anul trecut, ediția a 2-a. Ne propunem ca în cei 4 ani cât se derulează proiectul LIFE de salvare a castanului, în Tismana, proiectul al cărui beneficiar este Agenția de Mediu, iar noi parteneri, să menținem mereu trează atenția în principal locuitorilor, dar și celor din zonele alăturate, asupra necesității de a ne sprijini în ceea ce privește tratarea, dar și plantarea unui castan rezistent în zonă. Acțiunile care s-au derulat până în prezent, vreau să vă spun, cele legate de tratamentul biologic au avut succes. Semnalele de la cetățeni de la Ocolul Silvii sunt încurajatoare, se vede cu ochiul liber în sănătoșirea arborilor care au fost tratați. Exemplul de la Baia Mare este de asemenea încurajator, pentru că acolo s-a reușit salvarea castanului în jurul orașului Baia Mare. Sperăm și noi ca în 4-5 ani de zile să nu mai vorbim cu teamă de castan și să asigurăm generațiile viitoare că va rămâne pe plaiurile noastre. Workshop organizat de cei de la Agenția pentru Protecția Mediului. Ce altceva ați pregătit pentru cei care participă astăzi și mâine, cele două zile ale festivalului? Anul acesta ne-am axat în principal pe acțiuni care se referă la tineri. Observați foarte mulți copii, am invitat inclusiv ansambluri din Novaci și din Runcu, pentru că tinerii vor fi beneficiarii acestui proiect, pentru că tinerii sunt cei care trebuie conștientizați că trebuie să salvăm natura atunci când are nevoie de ajutor și o dezvoltare durabilă a localității noastre este indisolubil legată de natură. Unul din naturile noastre, ale Tismanii ca și localitate turistică, este potențialul nostru natural, iar castanul face parte din acest potențial pe care ne dorim să-l păstrăm. Copiii, tineri, elevii sunt în anul acesta în număr mare alături de noi și sperăm ca să transmită acest mesaj în casele lor și să fie participanți activ la aceste activități de mediu. Foarte mulți comercianți astăzi, ce oferă? Poate nu atât de mult cât ne-am dorit, pentru că este o zi de lucru. S-a ales această zi pentru că cei care vin de la Brașov, ICAS-ul Brașov, cercetătorii la Brașov, au un program încărcat la sfârșitul săptămânii și a trebuit să-l facem și după programul dânșilor, ei fiind specialiști în silvicultură și în biodiversitate. Dar am invitat pe cei care au castane la vânzare și anul acesta cred că sunt pentru cei care doresc să plece cu o plasă de castane suficiente. Am invitat de asemenea familii, firme locale, PFA-uri care au produse specifice zonei și care doresc să și le facă cunoscute atât tismănenilor cât și celor care vin. Cum a fost producția de castane, domnule primar, anul acesta? Având în vedere că 80% din habitatul castanului a fost distrus de cancerul de scoarță, practic vorbim de numai 20% castan rămas față de, să zicem, perioada de acum 25 de ani în urmă, producția a fost satisfăcătoare. Ați observat că au apărut castanele pe piața din municipiu la 15 lei, deja prețul a scăzut, în zonă castanele au ajuns la 5-6 lei kilogramul, ceea ce înseamnă că prețul care spune totul despre abundența castanului este edificator. Nu pot decât să mă bucur, nu pot decât numele meu și al instituției prefectului să felicit organizatorii. Este un moment tradițional pentru zona Tismana, care este recunoscută pentru mine dintotdeauna în legătură cu această bogăție care înseamnă castanul. Trebuie apreciat într-un mod deosebit aplicația și tenacitatea celor de la Agenția pentru Protecția Mediului Gorj și a managerului de proiect, doamna inginer Juveloiu, pentru realizarea acestui proiect care are, pe lângă o valoare deosebită ca și proiect, valoare financiară, are o valoare deosebită pentru modul în care înțelegem să ne protejăm mediul, să ne protejăm natura.
și cu atât mai mult, cu cât în ultimul timp observăm cu toții o adevărată concertare a eforturilor, aș putea spune ofensivă de promovare a județului Gorj ca și o destinație turistică importantă, combinarea acestor lucruri și faptul că avem grijă de natură și de mediul înconjurător este un lucru deosebit și trebuie și atât noi, autoritățile, dar mai ales cetățenii și turiștii să înțeleagă. Este extraordinar să vizitez aceste zone, dar să fie prietenos față de mediu și să conservăm acest mediu pentru noi și pentru copiii noștri și pentru viitorul acestei țări. Festivalul Casa Andreea, a doua ediție, o sărbătoare dumneavoastră? Mare bucurie! Mă bucur că ați venit în mijlocul nostru. Este a doua ediție a Festivalului Castanului. Venim cu fruntea sus și cu sufletul deschis în mijlocul tismănarilor. Să spunem că munca noastră de 2 ani deja începe să prindă contur. Este o mare realizare când după ani de muncă și ani de căutări am găsit o soluție, am găsit un drum în care să lăsăm tismănarilor castanul. Castanul pentru Tismana este un simbol, alături de păstră, bavărțul de natură și de tradiție. Ne-am implicat, o să ne implicăm în continuare și cu promisiunea certă că rezultatele pe care ni le-am propus le vom aștepta. Continuă anul viitor, a treia ediție, foarte multe noutăți. Anul acesta va fi organizat și un workshop astăzi? Este foarte adevărat. După acest moment trecem la partea de specialitate. În cadrul unui număr mai restrâns de specialiști vom prezenta pas cu pas rezultatele celor 2 ani și de asemenea deja de mâine începem să ne pregătim pentru 2015. Va fi un an mai greu. Începem să plantăm deja întreaga suprafață de castan pe care ne-am propus-o și de asemenea octombrie 2015, ediția 3-a Festivalului Castanului. Că oamenii sunt deosebiți, oamenii sunt uniți și alături de factorii din administrația publică locală, Consiliul Local, Primăria, în colaborare cu Instituția de Cultură, realizează aceste evenimente de o deosebită importanță pentru localitate, pentru județ și de ce nu pentru întreaga țară, deoarece festivalul dedicat unui arbore care din păcate este în pericol de dispariție, este unul binevenit festivalul Castanului, deoarece așteptăm cu toții sosirea toamnei cu strugurii pe masă și datismana vii în mod deosebit cu gândul la castane, castanele fierte, coapte și, nu în ultimul rând, produsele deosebite ce se pot realiza din acest arbore minunat. Piure de castane sunt renumite în Gorj, dar nu numai. De aceea trebuie să depunem eforturi să nu dispară această specie din arealul nostru și mai ales aici la Tismana asta, unde este o rezervație foarte cunoscută, este practic un monument al naturii și, cum spune și cântecul Latinmana, într-o grădină aprins dorul de rădăcină, aici se prind și arborii, după cum vedeți, deosebiți. E vorba de arborele de Tisa, al cărui nume îl poartă mănăstirea Tismana, de aceea aici mai tot timpul avem momente în care poți să fii relaxat ca turist când vii aici, poți să îți dobândești cunoștințe noi în materie de tradițiile locale și aș mai adăuga la Tismana, recunoscuta meserie, artizanatul, a reînviat și de aici nu poți să pleci cu mâna goală, iată, și avem aici niște lucruri foarte bune de a promova meșteșugul, arta culinară, sunt, iată, elemente care constituie tacâmul complet pentru a avea în Tismana o zonă turistică și eu când spuneam nu de mult la o sărbătoare pe care o avem de asemenea tradițională aici de 15 august, că Tismana va fi o perla turismului gorjean și românesc, se adeverește pe cine trece. Se încurajează turismul prin organizarea unor astfel de festivaluri? Oricine vine și -s convins că sunt și astăzi aici din alte localități și din țară și văd cât un eveniment din acesta, am văzut că le sunt foarte plăcute, atrăgătoare și abia așteaptă să revină să participe la asemenea evenimente. Nu sunt deloc acele evenimente pe care
le numim și cum încearcă unii să le numească câteodată populiste. Sunt unele care scot în evidență tradițiile noastre locale și la care trebuie să ținem cu tot dragul și cu tot sufletul. Festivalul Casanului, a doua ediție, ce părere aveți? Eu zic că e o părere foarte frumoasă, pentru că avem în spate festivalul de la Herculane, în care a primul negru de banat. De acolo ne-am inspirat și noi și am zis că vom să facem și noi la Gorj ce au făcut alții înaintea noastră. Poate că mai bine decât ei. Dacă vedeți că este multă lume, avem produse de sezon, castane, chiar un colegul meu de la Motru vrea să cumpere acum pentru că îi plac foarte mult și mie îmi plac. Este mult mai mic la Târgu Jiu, 12 lei aici, 8 lei. Din punctul meu de vedere, eu castanele astea le știu de când eram copil de 5 ani și veneam de la Ciupercen la Tismana, urcam pe deal și luam câte un sac de castane de aici din Tismana. Tot timpul s-a știut că în Tismana sunt castane și sunt foarte bune. Ca acum avem proiectul ăsta și care vrem să salvăm acest castan, este de o minune dumnezească, în sensul că vrem să mai rămână acest castan pentru că sunt foarte bune, da, și sunt sănătoase. Colega dumneavoastră, sufletul proiectului, doamna Elisabeta Juveloiu, cea care a implementat această idee să fie salvați castanii. În primul rând, colega mea, doamna Juveloiu, într-adevăr este managerul de proiect. Am avut lângă noi specialiștii care, practic, ei sunt creierul acestui proiect, cei de la ICAS Brașov, domnul Chira, dacă l-ați cunoscut, este un doctor în științe în domeniul silviculturii. El, practic, tratează castanul ca pe om. Îl injectează, îl produce acel sistem de însănătoșire a castanului prin injectarea unor microorganisme, astfel încât castanii din prejurul lor să fie sănătoși. Nu e prima dată când facem acest lucru, din anul 2002 s-a început acest lucru în România, la Satul Mare, că mai sunt și la Satul Mare castani și Baia Mare și așa mai departe, și continuăm să vedem dacă într-adevăr putem să salvăm această specie minunată pentru țara noastră și pentru planeta Pământ, pentru că este un produs foarte bun și vandabil pe piață. Într-adevăr, e a doua ediție, am participat și la prima ediție alături de ansamblul Doina Gorjului, ansamblul din care fac parte mai acum recent, de vreun an de zile. Manifestări frumoase aici la Tismana, există și festivalul Păstrăvului, fiecare emblema zonei este sărbătorită aici la Tismana. Sunt trei festivaluri mari aici în Tismana, sunt aproape de aici, sunt de la Baia de Aramă, era inevitabil să nu vin și eu. Ai cumpărat castane? Păi aia fac acum, aștept să mi le cântărească doamna, pentru că la Baia la mine nu s-au copt. Mai este la foarte bun, 8 lei, în Târgu Jiu e 12, 13. Da, pentru că oamenii aici au castanii chiar în curte și le vând la preț de producător, cum ar veni. Castanii, din păcate, au fost afectați de o ciupercă, de o boală scoarței, cancerul scoarței, așa se numește. Iar cei de la Agenția pentru Protecția Mediului au venit cu un proiect ca să salveze castanii din zona Tismana. Da, e foarte bine. Nu am auzit, sincer să fiu, nu sunt la curent cu toate veștile astea, dar dacă cineva a luat măsuri, este foarte bine și ne bucurăm. Cumpărați castane? Da, da, cumpăr castane. Am prețul 8 lei, nu? Acceptabil. Acceptabil, e foarte bun. Pentru prima dată când vin la festival și mă bucur că găsesc produse de calitate și atâta lume a venit aici în zonă, fiind într-o zonă limitrofă cu comuna Tismana. O zonă binecuvântată de Dumnezeu, avem și mănăstire, avem de toate aici, zonă, aer curat, tot ce trebuie. Castane la festivalul castanului. Da, avem pădure de castan la noi. Am zis că venim și noi să încercăm dacă putem să le vindem. Cum a fost producția, doamna, anul acesta? Așa. Dar ce părere aveți de proiectul acesta implementat de Agenția pentru Protecția Mediului? Vor să salveze castanii afectații de o ciupercă? Ar fi bine, da. Nu știu dacă să faci așa ceva. Așadar, doamnelor și domnilor, aceasta a fost ediția de astăzi a emisiunii Agenda Locală, Festivalul Castanului, ediția a doua. Joi și vineri se organizează timp de două zile. Vor fi mai multe spectacole de muzică populară, dar și o prezentare de castane pentru cei care vor să cumpere. Prețurile, vreau să vă spun că nu sunt foarte mari, doamnelor și domnilor. 8 lei kilogramul de castane. Spun că nu sunt foarte mari în comparație cu municipiul Târgu Jiu, acolo unde un kilogram de castane se vinde cu 10 lei sau chiar 12 lei.
Grație proiectului implementat de Agenția pentru Protecția Mediului Gorj, castanii din zona Tismana pot fi salvați. Vorbim de a doua rezervație naturală de la nivel național, asta după Baia Mare. Prima dată acolo a fost implementat acest tratament care a dat roade și a salvat castanii. Punem punct aici ediției de astăzi a emisiunii Agenda Locală în orașul Tismana. Eu sunt Daniela Gapșa, vă mulțumesc pentru atenție!